Salutare! Ce crenguțe și ramuri putem să dăm la iepuri și care sunt bune pentru iepuri? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, dragi prieteni, încă o dată și bine ați venit sau ați revenit la noi pe canal. Ce ramuri putem să dăm la iepuraș din copacii care noi avem în curte la noi, fie în curte, fie în grădină sau pe lângă casă sau în pădure. Astăzi o să facem prima parte unde o să vorbim de câțiva pomi, dar o să facem și următoarea parte unde o să mai vorbim și de alți pomi care putem să dăm ramuri practic la iepurașii noștri ca să vedem până la urmă care sunt pomii și din ce ramuri din ei putem să dăm la iepurași. Înainte de a vorbi despre ce pomi putem să dăm la iepuri, adică ce ramuri de la pomi, trebuie să știm, dragi prieteni, că ramurile care sunt cu ciuperci, care pe ramură, care sunt stricate, sau de la pomii care au fost tropiți, s-au făcute unele tratamente, nu mai putem să dăm la iepuri pentru că este toxic și este periculos pentru iepuri. Este cel mai ideal ca să dăm ramurile care sunt practic la noi în gospodărie sau în pădure unde știm că acolo nu au fost niciodată stropite. Aveți grijă că dacă dați ramuri dintr-un pom care au fost stropit la iepuraș, poate să ducă la intoxicații și chiar și la deces. Excesul de unele ramuri poate iară să fie dăunător. Pomii fructiferi care noi avem în curte sau în grădină, care sunt pomi moi și pot să mănânce iepurașii, trebuie să avem grijă că și unele fructe din acest pom poate să fie periculoși pentru ei. Am mai făcut un videoclip unde am mai vorbit despre acest lucru, despre fructele și cât de toxice poate să fie pentru iepuri. Dacă voi dați prune, mere, pere, caise sau alte fructe care voi, fie că le aveți în gospodărie, fie că le cumpărați, aveți grijă dacă în caz că le dați, pentru că acei sâmburi care sunt în fructe sunt periculoase și poate să fie otrăvitor pentru iepurași. Așa că dacă voi alegeți ca să dați un măr la iepuraș, tăiați-l în 2 sau în 4 și scoateți sâmburii. Acei sâmburi pot să fie periculoși și am mai vorbit despre acest lucru. Acum haideți să începem să discutăm și să nu vă mai rețin cu ce crenguțe sunt bune pentru iepuraș ca să dăm. Înainte de asta vreau să vă mai spun că trebuie să dăm crenguțe mai subțirele la iepuri, nu dați alea așa extrem de groase cât mâna sau mai groase, pentru că iepurașul nu poate să mănânce. Nu poate să roadă și atunci este destul de periculos că poate să-și distrugă sau să-și rupă dinții. Deci puteți să dați ramuri cât mai mărunte, cât mai subțirele, pentru că pentru iepuri este chiar o distracție ca să îl roadă și să dea toată coaja jos de pe el. Hai să vedem care sunt acele crenguțe care putem să le dăm la iepurași. Alunul. Alunul este foarte bun și foarte sănătos pentru iepurașii noștri. Dar aici trebuie să avem grijă pentru că alunul este destul de gras și nu putem ca să-l dăm zilnic la iepurași. Așa că dacă în caz că aveți alun în gospodărie sau în pădurea de lângă voi, aveți grijă, nu dați extrem de mult crenguțe de alun pentru că este prea gras și poate să fie dăunător pentru iepurași. Nucul. Nucul este foarte bun, dragi prieteni, pentru iepurași. Chiar crenguțele de nuc, frunzele de nuc, chiar verzi sau uscate, sunt foarte bune pentru iepurași. Și plus de aia are o mulțime de beneficii pentru că nucul în sine conține taniu care îi ajută pe iepuri la reglarea intestinală. Așa că plin de beneficii. Puteți să dați și nuci la iepurași. Dacă o să încercați să dați nucile verzi care le găsiți în anumit sezon la iepurași, nu rămâneți surprinși pentru că iepurașii nu o să mănânce acele nuci pentru că sunt extrem de amare și lor nu le place. Dar nuca în sine este cea mai bună pentru iepurași, este una dintre cele mai bune nuci pentru iepuri, conține mult omega-3 și acizi grași, este plină de beneficii pentru iepuri. Deci dacă aveți nuci, puteți să le spargeți și să le dați sâmburi de nuci la iepurași, dar aici aveți grijă și dați extrem de rar, nu le dați foarte des, puteți să le dați ca și un răsfăț, pentru că este omega-3 și grăsimi și este foarte gras pentru iepuri și nu le face bine. Dar în același timp puteți să dați crenguțe de nuc, frunze de nuc, puteți să dați cu mare încredere la iepuraș. Dar tot așa
nu faceți exces și nu dați zilnic. Prunul iar este un răsfăț pentru iepuraș și este foarte bun pentru iepurii noștri. Fie că le dăm crenguțe, frunze sau chiar fructe, adică prunele. Putem să dăm cu mare încredere la iepuraș, dar tot așa, o dată de 2, de 3 ori pe săptămână, nu dați zilnic crenguțe sau frunze de prun. La fructe aveți grijă pentru că mai mult de jumătate de prună pe săptămână nu este bine pentru iepuraș, pentru că poate să ducă la diarie și la alte probleme. Așa că jumătate de prună puteți să dați cu mare încredere la iepuraș, dar fără sâmburi, și crenguțe, frunze când este sezonul, chiar și acum când este iarnă, puteți să dați crenguțe de prun la iepuri, așa că o mulțime de beneficii dacă alegeți ca să dați aceste crenguțe la iepuraș și mai ales la noi în România, cam toate gospodăriile, să zic așa, au prune în curte. Cireșul iar este foarte bun pentru iepuraș. Și aici iar puteți să dați frunze de cireș, ramuri de cireș, chiar și scoarță de copac de cireș, iubesc foarte mult iepurașii. Chiar și fructele, puteți să dați 1 sau 2 maxim pe săptămână. Aici aveți grijă, iar nu dați zilnic, puteți să dați de câteva ori pe săptămână. Murul, iar este foarte bun pentru iepuraș și iepurașii chiar îl adoră. Fie că dați crenguțe de mur, frunze, chiar și fructele. Aici, iară, cu fructele aveți grijă ca să nu faceți exces. Puteți să dați mur, fie iarnă, fie vară, primăvară, mai ales dacă aveți în grădină tufe de mur. Chiar dacă sunt cu acei spini, nu vă faceți griji pentru că iepurii adoră acei spini care sunt pe mur. Murul este foarte bun și foarte sănătos pentru iepuri și îi ajută la o digestie bună și echilibrată. Și putem să dăm tot așa de câteva ori pe săptămână, nu în fiecare zi și nu trebuie să facem exces. Părul este foarte sănătos pentru iepurași. Putem să dăm frunze, crenguțe, chiar și scoarța de la copac. Aici, dacă hotărâți ca să dați pere la iepuraș, trebuie să aveți grijă pentru că perele conțin extrem de mult zahăr și zahărul care îl conțin perele nu este sănătos pentru iepuraș. Dar, în schimb, puteți să le dați extrem de rar, dar iară fără sâmburi. Dacă în caz că aveți păr acasă, puteți să consumați voi perele sau familia și puteți să dați coaja de la pere la iepuraș pentru că este foarte bună pentru ei și ei o mănâncă și se bucură de coaja de la pere. Așa că iară, de la păr putem să dăm indiferent frunze, crenguțe, chiar și scoarță de copac. Fie că dați frunzele verzi, adică care sunt în pom atunci când sunt verde. Dacă nu vreți să dați atunci frunzele când sunt verzi, puteți să dați chiar și frunze uscate la iepuraș. Mărul iar este foarte bun și sănătos pentru iepuraș. Aici de la măr putem să dăm frunze, ramuri, chiar și scoarță de la pomi. Dar aveți grijă să nu fie cu ciuperci pe el, crenguțele, să nu fie bolnav sau chiar să nu fie stropit, pentru că atunci este foarte otrăvitor și toxic pentru iepuri. Dacă vreți ca să dați mere pentru iepuraș, aveți grijă și nu faceți exces de mere, pentru că după aia nu o să mai fie sănătos pentru iepuri și devine foarte periculos pentru că conțin zahăr și zahărul le face rău la iepuraș. Dar dacă totuși dați mere, dați câte o jumătate sau un sfert de măr, fără sâmburi, sau mai le puteți da când curățați merele, coaja de la mere, puteți să le dați cu mare încredere la iepuraș. Astăzi am făcut doar o parte de pomii care noi practic îi avem acasă și putem să dăm la iepuraș. Mai sunt și alți pomi care sunt foarte buni ca să dăm ramurile sau chiar frunzele la iepuraș. Dar s-ar fi făcut clipuri prea lung, așa că o să facem și alte părți la acest videoclip unde o să mai vorbim și de alte ramuri și crenguțe de pom care noi avem acasă sau la noi în zonă și putem să dăm la iepuraș. Aveți grijă, dragi prieteni, când dați ramurile la iepuraș, să nu, cum v-am zis și la început, să nu fie stricate, să nu fie putrezite, să nu fie cu acele ciuperci pe ramuri și să fie fără ca să fie pomul stropit. Dacă voi ați stropit pomul sau vreți să luați de la prieteni sau de la rude, să luați crenguță pentru iepurașii voștri, întrebați înainte dacă pomul a fost stropit. Pentru că mulți stropesc pomul și atunci poate să fie toxic și foarte periculos pentru iepurași. Hai să facem doar o parte ca să nu facem așa în exces
prea lung clipul, că iară nu o să vă placă. Puteți să le dați crenguțele care le-am enumerat mai devreme cu mare încredere, chiar și frunze, chiar și fructe, dar aveți grijă și nu dați în permanență, adică nu dați zilnic. Dați crenguțe mici ca iepurii să poată să roadă și să se distreze și să-și ocupe timpul. Dar pe lângă crenguțele care noi le dăm, trebuie să dăm și altă mâncare la iepuraș, după cum știm. Baza de mâncare la iepuraș este fânul, cerealele. Dar trebuie să știm că nu iepurașii nu trebuie să le dăm neapărat musai, obligatoriu crenguțe la iepuraș, pentru că nu iepurii își tocesc dinții doar de la crenguțe. Iepurii își tocesc dinții de la fân, de la mâncarea care ei o mănâncă, chiar și când le dai un morcov și el mănâncă, atunci își tocește dinții. Deci nu are nevoie de crengile alea gigant și mari și groase ca să dăm la iepuraș și să stea cu săptămânile la ei în cușcă ca să își roadă, să-și tocească dinții. Dați, dragi prieteni, crenguțe mici, mărunte la iepuraș, mai ales acum când vine sezonul de curățat pomii. Unii am văzut că deja au început ca să curețe pomii. Puteți să le puneți într-un loc ferit de ploaie și de umezeală și puteți să dați la iepuraș. Chiar și frunzele, ați văzut, sunt multe frunze care putem să dăm la iepuraș. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, acest videoclip. Dacă în caz că v-a plăcut, nu uitați de un like, de un comentariu, asta ne ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale vrem să vă mulțumim. Puteți să distribuiți, să vadă și prietenii voștri, sunt sigură că îi ajută în unele situații. Pentru că noi am primit multe întrebări, ce crenguțe sau ce putem să dăm la iepuraș de mâncare și de-aia am hotărât ca să facem acest videoclip. Sper că clipul acesta v-a ajutat, dragi prieteni, așa că vă aștept cu mare drag, cu un like, cu un comentariu. Sper că vă place. Până data viitoare, dragii mei, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau!